În cât timp am slăbit cu Monjaro? Dacă mă credeți, fetelor, nici nu mai știu. Am pornit de la puțin peste 86 de kilograme. Nefiind foarte bine informată, am văzut la cineva de pe TikTok că făcea Monjaro și că avea rezultate. Nici măcar nu știam ce e la Monjaro. Și mi-am comandat și eu. Multe fete mă întreabă, exact la postarea asta unde ai comentat și tu, mă întreabă de unde comandam eu Monjaro. Prima oară am început de pe farmacia online, Numan. Deci pur și simplu intri pe Google și scrii Numan și trebuie să-ți faci cont acolo la ei, să te verifice. Și după aceea, deci am mers cu Numan de la doza de 2,5 până la doza de 10, când mi-a fost super rău și a intrat frica în mine și m-am lăsat. Asta înseamnă, dacă o luăm așa, 2,5, 5, 7 jumate și 10, 4 luni. După aceea, ajunsesem, dacă nu mă înșel, la 70 de kg după 4 luni, dar nu mai știu exact, chiar foarte bine informațiile. M-am lăsat și după vreo 2 luni m-am reapucat din nou și am făcut doar doza mică de 2,5, care ea nu și-a mai făcut efectul și nu mai... sau am impresia că prima oară slăbisem până la 68 de kilograme, nici nu mai știu, fetelor, nu mai țin minte, 68-70 pe acolo. Iar a doua oară când m-am apucat după pauza de 2 luni să fac din nou Monjaro, nu și-a mai făcut efectul, pentru că practic în corp eu deja băgasem doză mare și atunci eu, când m-am reapucat, trebuia să fac din nou doza cea mare sau măcar un 7,5 și de asta la mine nu a mai funcționat. După aceea am mers o perioadă cu niște suplimente de la Snap și acum mai am în casă niște suplimente de la Snap, dar o să fiu sinceră cu voi și o să vă zic că nu le folosesc zilnic. Am niște săptămâni în care sunt mai conștiincioasă și atunci, da, dacă mi poftă de dulce, nu mănânc dulce, mi-au baton proteic, mai fac câte un shake, dar sunt niște săptămâni, de exemplu, acum de vreo 2 săptămâni, sunt așa o lenie totală și nu le mai au pe alea. Deci cam așa stă treaba. Și cam asta e ideea, da? După aceea, a doua oară când am comandat doza de 2,5, am luat-o de pe Med Express. Tot așa scrieți pe Google Med Express și acolo oriunde v-ați face, de oriunde ați vrea voi să comandați, trebuie să vă accept ei, să aveți numărul de kilograme, adică să arătați plinuți. Gen eu, acum dacă aș aplica, nu m-ar accepta. Înțelegeți ideea? Și am înțeles de la o fată care încă face Monjaro că se vor scumpi extraordinar de fain, de mult, nu de fain. Chiar mi-a și trimis o poză cu prețurile care o să fie și aici în Anglia erau foarte ieftine injecțiile Monjaro în comparație cu alte țări și o să fie și aici în Anglia prețuri extraordinar de mari pentru că cerința este foarte mare, iar dacă mergeți și scrieți pe Google care este mai eficient, ce produs este mai eficient în a slăbi. Și atunci ți-l dă pe Monjaro pe primul loc și îți mai dă încă 2. Dar Monjaro ți-l dă pe primul loc că ai rezultate la el. Cam asta e ideea.